O iarnă nemiloasă își întindea mantia groasă și albă peste pământ, transformând satul izolat într-o fortăreață de gheață, tăiată de la orice urmă de civilizație. Vânturile urlau ca niște lupi flămânzi printre crengile goale ale copacilor, purtând cu ele un frig tăios ce pătrundea până la os, insinuându-se prin fiecare crăpătură, prin fiecare îmbrăcăminte subțire. În mijlocul acestei nemărginite pustietăți albe, o singurătate apăsătoare aproape palpabilă se așeza pe umerii Elarei, o tânără mamă, al cărei suflet era un câmp de luptă între disperare și o reziliență de nezdruncinat. Fiecare zi era o odă adusă supraviețuirii, o promisiune tăcută făcută fiicei sale, Lia, că, indiferent cât de adâncă ar fi fost bezna, lumina lor nu se va stinge. Ochii Elarei, deși adesea umbriți de oboseală și îngrijorare, păstrau o scânteie încăpățânată, o dovadă a forței interioare care o împingea înainte, zi după zi, clipă de clipă. Elara, o tânără văduvă cu un trecut marcat de pierderi, locuia la marginea unei păduri dense, o barieră întunecată de pini bătrâni și mesteceni tremurători, într-o cabană modestă. Zidurile de lemn, odinioară solide, acum scârțâiau sub asaltul vântului, iar acoperișul de paie cu petice de zăpadă părea că se va prăbuși sub greutatea iernii. Era o femeie cu umeri lați și mâini muncite, obișnuită cu greutățile vieții, dar povara singurătății și a sărăciei o copleșeau adesea, lăsând-o fără suflare. Fiecare crenguță adunată pentru foc, fiecare bucată de pâine împărțită cu grijă, fiecare cusătură la hainele vechi erau acte de iubire și de sacrificiu. Lia, micuța ei fiică, cu ochii mari și curioși, era singura ei rază de speranță într-o lume care părea să se restrângă în jurul lor. Râsul cristalin al Liei, sunetul cel mai prețios din cabană, era singurul antidot împotriva frigului și a tăcerii asurzitoare. Elara își amintea adesea de zâmbetul blând al soțului ei, acum o amintire palidă, o fantomă ce bântuia colțurile reci ale casei, accentuându-i și mai mult senzația de izolare. Ea nu avea timp să se lase pradă tristeții. Fiecare zi cerea acțiune, fiecare oră cerea efort pentru Lia, pentru viitorul pe care îl dorea mai bun. Iarna crudă, cu viscole nesfârșite ce transformau peisajul într-o mare albă și furioasă, își arăta colții tot mai ascuțiți. Resursele, deja puține, se împuținau într-un ritm alarmant. Butoiul cu apă de ploaie era acum un bloc de gheață, proviziile de hrană erau aproape epuizate, iar stiva de lemne, odinioară o promisiune de căldură, era acum un morman jalnic de bucăți subțiri, ce abia mai puteau întreține un foc pâlpâitor. Amenințarea directă a foametei și a înghețului, plana ca o umbră întunecată asupra vieții Elarei și a Liei. Satul, la rândul său, era izolat, drumurile blocate de nămeți imenși, iar orice speranță de ajutor din exterior era iluzorie. Fiecare familie se lupta pentru propria supraviețuire, iar porțile erau ferecate, privirile suspicioase. Un sentiment de disperare mută se instalase în inima Elarei. Nopțile erau lungi, pline de frisoane și de sunetul vântului care fluiera pe la geamuri, aducând cu el teamă și incertitudine. Se gândea la Lia, la obrajii ei palizi, la tusea ocazională ce îi sfâșia inima. Trebuia să facă ceva, orice, pentru a o proteja. Instinctul matern era o forță primară, mai puternică decât orice viscol, mai fierbinte decât orice foc. Ea refuza să cedeze, să lase frigul să le înghită. Fiecare răsărit de soare aducea cu el o nouă provocare, o nouă luptă. Elara își strângea fiica la piept, încercând să-i transmită căldura ei, atât fizică cât și emoțională. Își amintea poveștile bătrânilor despre ierni legendare, despre spirite ale pădurii și despre bunătate neașteptată, dar acum, în fața realității brutale, aceste povești păreau doar ecouri slabe dintr-o altă viață. Nu existau minuni, doar gheață și foame. Cu toate acestea, ceva în adâncul sufletului ei refuza să se predea. Era o promisiune tăcută, un jurământ făcut propriei inimi, că va lupta până la ultima suflare. Această poveste, dragi prieteni, este doar începutul unei călătorii extraordinare, plină de întuneric și lumină, de frici străvechi și de iubiri nemuritoare. Dacă v-a captivat deja, nu uitați să apăsați butonul de abonare pentru a nu rata continuarea acestei saga emoționante care vă va purta într-o lume unde granițele dintre oameni și mister sunt estompate de un act de bunătate pură. Elara, cu toate slăbiciunile și forța ei, era pe punctul de a descoperi că unele destine sunt țesute de fire invizibile, mult mai puternice decât orice gheață sau disperare. Gerul necruțător al iernii nu doar că persista, ci se intensifica, transformând fiecare răsuflare într-un nor de aburi înghețați și fiecare pas într-o luptă sisifică împotriva zăpezii adânci. Viscolele loveau cabana cu o furie tot mai mare, urlând printre crăpăturile lemnului și strecurând un frig pătrunzător în fiecare colț al încăperii.
Elara își petrecea zilele și nopțile aproape de vatră, hrănind focul cu ultimele bucăți de lemn uscat pe care le mai găsise, o flacără slabă, dar vitală, în mijlocul pustiului alb. Speranța ei, deja subțire ca o foață de gheață, începea să crape sub presiunea constantă a realității. Cel mai cumplit însă era să o vadă pe Lia, copila care până atunci fusese o sursă inepuizabilă de lumină chiar și în cele mai întunecate zile, acum zăcea inertă sub păturile grele. Tusea ei se înrăutățise, devenind o serie de spasme dureroase care îi smulgeau sunete slabe din pieptul fragil. Fruntea ei ardea, iar buzele îi erau crăpate și palide. Elara își trecea mâna peste fruntea fierbinte a fetiței sale, inima strângându-i se într-un nod de gheață. Nu mai avea plante medicinale, iar proviziile de mâncare erau aproape epuizate. Disperarea, un sentiment familiar, dar niciodată atât de copleșitor, o învăluia ca o mantie rece. Cu fiecare oră care trecea, Lia părea să slăbească tot mai mult, iar ochii ei mari, de obicei plini de curiozitate, erau acum încețoșați de febră. Elara știa că nu mai putea aștepta. Trebuia să facă ceva, orice. Chiar dacă șansele erau infime, trebuia să se aventureze din nou în pădure, în ciuda furtunii care nu dădea semne de potolire. Poate ar fi găsit câteva crengi uscate, poate o plantă cu proprietăți tămăduitoare pe care o mai văzuse primăvara, poate o urmă de animal. Orice ar fi putut aduce înapoi, ar fi fost o șansă la supraviețuire pentru Lia. Îmbrăcându-se cu cele mai groase haine pe care le avea, învelindu-și capul și fața pentru a se proteja de vântul tăios, Elara a ieșit în fața cabanei înfruntând viscolul. Zăpada îi ajungea până la genunchi, iar fiecare pas era o luptă. Vântul îi biciuia fața, iar gerul îi ardea plămânii. Se afunda tot mai mult în desimea pădurii, sperând să găsească un copac căzut sau o groapă de vânt unde zăpada să fie mai puțin adâncă. Orele treceau, iar brațele îi înghețaseră, picioarele îi erau amorțite, iar speranța îi se topea cu fiecare clipă. Când aproape își pierduse orice urmă de optimism, ochii ei au zărit o anomalie în peisajul alb și monoton. Printre trunchiurile groase ale brazilor bătrâni, o crevasă adâncă ascunsă de o draperie de gheață și zăpadă părea să ducă spre o scobitură în stâncă. O adiere ciudată, nu de vânt, ci de ceva mai rece și mai vechi, părea să iasă din acea deschizătură. Instinctul ei îi spunea să se întoarcă, să fugă, dar un sentiment de curiozitate amestecat cu disperarea a împins-o să se apropie. Cu inima bătând să-i spargă pieptul, Elara a împins zăpada și a dat la o parte crengile înghețate care mascau intrarea. În spatele lor, o peșteră veche și uitată se deschidea în întunericul pământului. Aerul din interior era straniu de liniștit și rece, cu o umiditate mucegăită care îi pătrundea până în oase. A făcut câțiva pași șovăitori înăuntru, lumina slabă a zilei de iarnă, abia reușind să pătrundă în adâncurile peșterii. Apoi ochii ei s-au obișnuit cu penumbra, iar ceea ce a văzut a făcut-o să înghețe. În adâncul peșterii, adăpostite de stâncile reci, zăceau mai multe figuri. Erau palide, cu pielea aproape translucidă, iar chipurile lor erau emaciate, sculptate de foame și suferință. Hainele lor, de o croială ciudată și veche, erau rupte și murdare. Părul lor era negru ca noaptea, dar pielea lor era de un alb imaculat, aproape albastru. Când unul dintre ei și-a ridicat lent capul, ochii i-au strălucit în întuneric cu o nuanță roșiatică, o lumină fantomatică ce i-a tăiat respirația Elarei. Nu erau oameni. O frică primară viscerală a cuprins-o pe Elara. Mintea ei a strigat să fugă, să se întoarcă, să nu privească înapoi. Aceste ființe aparțineau poveștilor vechi, șoaptelor înfiorătoare spuse lângă foc, nu realității ei. Cu toate acestea, în ciuda terorii care îi paraliza membrele, un alt sentiment a început să se ivească. În ochii lor, în slăbiciunea trupurilor lor, Elara a văzut ceva familiar. Suferința. Erau ființe puternice, fără îndoială, dar acum erau vulnerabile, la fel de fragile în fața gerului și a foametei ca și ea și Lia. Instinctul matern, care îi dicta să protejeze orice formă de viață aflată în pericol, a început să lupte cu frica. Era o nebunie, știa asta. Să se apropie de asemenea creaturi, să le ofere ajutor, dar ce avea de pierdut? Lia era pe moarte, iar ea însăși era la un pas de a ceda. Poate că, în ciuda naturii lor înspăimântătoare, erau la fel de disperați ca ea. Un gest pur de omenie, o scânteie de căldură într-o lume de gheață, i-a dictat următoarea acțiune. Cu o hotărâre care a surprins-o chiar și pe ea însăși, Elara a făcut un pas înainte. A vorbit cu o voce șovăielnică, dar fermă, promițându-le adăpost temporar în cabana ei, căldura focului și puținul din proviziile ei. Nu știa dacă o înțelegeau, dar ochii strălucitori o urmăreau cu o intensitate ciudată. Apoi, cu o mișcare lentă și obosită, una dintre figuri a dat din cap. A fost un semn, o acceptare mută.
Elara a știut că a depășit o limită, că a invitat necunoscutul în viața ei, dar pentru Lia, pentru o șansă, era gata să riște totul. Cu dificultate a ajutat ființele slăbite să iasă din peșteră și să o urmeze prin zăpadă. Pășeau cu o grație spectrală, aproape fără efort, deși păreau să se clatine. Când au ajuns la cabană, Elara i-a așezat pe fiecare lângă foc, simțind căldura emanând de la ei, o căldură rece, nefirească. A împărțit puținele ei provizii, o bucată de pâine uscată, puțină carne afumată, o cană de apă. Erau gesturi mici, simple, dar încărcate de o semnificație imensă. Era un act de căldură umană oferit unor ființe care păreau să fi uitat de mult ce înseamnă. Era o speranță fragilă, construită pe marginea prăpastiei, o promisiune tăcută de supraviețuire. Privirile lor, inițial ascuțite și pline de o suspiciune ancestrală, s-au domolit treptat, transformându-se într-o curiozitate rece, aproape studiată. Elara, cu Lia adormită în brațe, simțea greutatea fiecărei priviri, fiecare respirație imperceptibilă, fiecare mișcare lentă a acestor ființe palide. Nu vorbeau, dar prezența lor umplea mica încăpere cu o tensiune palpabilă, un amestec de frică și o stranie inexplicabilă, fascinație. Mirosul de sânge uscat, de pământ străvechi și de ceva metalic, străin, persista în aer, dar căldura focului și aroma slabă de supă de legume începeau să îmblânzească atmosfera. Unul dintre ei, cel mai înalt și cu o aură de autoritate incontestabilă, cu ochi de culoarea chihlimbarului ars, a făcut un gest aproape imperceptibil cu mâna. Era liderul, o înțelegere mută, un ordin silențios transmis celorlalți. Nu o răniți! Elara, deși inima îi bătea să-i spargă coastele, a continuat să se miște cu o grație dictată de necesitate. A așezat cu grijă pe Lia pe patul improvizat, învelind-o cu singura pătură groasă pe care o aveau. Apoi s-a întors spre întruși, oferindu-le din puțina ei mâncare. Nu știa ce mănâncă sau dacă mănâncă deloc, dar gestul ei era un simbol, o mărturie a bunătății umane, chiar și în fața necunoscutului terifiant. Vampirii au privit bucățile de pâine și bolul cu supă cu o indiferență aproape totală, dar liderul pe care Elara începuse să-l numească Mut, bătrânul, a făcut un semn discret, iar unul dintre ei a luat o bucată de pâine doar pentru a o ține, nemâncată, în palmă. Era un act de acceptare tacită, o primă fisură în zidul lor de neîncredere. Zilele s-au transformat în săptămâni, iar dinamica neobișnuită a conviețuirii a început să prindă contur. Elara își continua rutina, având grijă de Lia, găsind lemne și hrană, iar vampirii, deși prezența lor era constantă și silențioasă, au început să intervină subtil în viața ei. Noaptea, când vântul rece urla prin crăpăturile cabanei, Elara simțea o căldură stranie care emana din pereți, o barieră invizibilă împotriva gerului tăios. Animalele sălbatice, lupi și urși înfometați, care înainte se apropiau periculos de mult de cabană, acum păreau să o ocolească, o barieră invizibilă de teroare, un miros de prădător mai mare, mai vechi, ținându-le la distanță. Elara găsea uneori lemne stivuite lângă ușă sau o capcană goală plină de vânat proaspăt, fără să vadă vreodată cine le adusese. Erau gesturi silențioase, aproape invizibile de protecție. Elara, la rândul ei, continua să le ofere căldură, nu doar a focului, ci și a prezenței sale. Le vorbea, povestindu-le despre Lia, despre viața ei simplă, despre bucuriile și tristețile ei. Nu știa dacă o înțelegeau cu adevărat, dar simțea că ascultau. O observau cu o intensitate care ar fi putut fi înspăimântătoare, dar care acum părea mai degrabă o formă profundă de atenție. Prin ochii lor, Elara începea să vadă nu doar monștrii din legende, ci ființe străvechi, obosite, izolate de o lume care le respingea. Sub paloare și ochii strălucitori, ea percepea o vulnerabilitate ascunsă, o singurătate adâncă, ecoul propriei sale singurătăți. Începuse să înțeleagă că bunătatea ei nu era doar un gest de sacrificiu, ci o punte. Lia, cu inocența ei luminoasă, a fost catalizatorul acestei apropieri. Copila nu știa de frică. Pentru ea, oamenii palizi erau o prezență liniștitoare, aproape magică. Îi privea cu o curiozitate pură, fără judecată. Uneori, Lia se furișa de lângă mama ei și se așeza lângă unul dintre ei, arătându-le o jucărie sculptată dintr-o bucată de lemn sau un desen naiv pe o scoarță de copac. Vampirii, care inițial se retrăgeau la apropierea ei, acum o tolerau. Chiar și bătrânul, cu ochii lui adânci și serioși, o privea pe Lia cu o blândețe neașteptată, o amintire a unei umanități pierdute. Unul dintre ei, cel mai tânăr, cu părul negru ca pana corbului, a fost chiar văzut odată într-un moment de neatenție, schițând un zâmbet aproape uman când Lia i-a întins o floare de iarnă, culeasă cu greu din zăpadă.
Era o conviețuire ciudată, aproape ireală. Elara știa că acești oameni erau periculoși, că natura lor era una întunecată, dar în cabana ei, sub lumina pâlpâitoare a focului, ei erau doar niște suflete pierdute, la fel de vulnerabile la frig și singurătate ca și ea. Legătura dintre ei se adâncea, o înțelegere reciprocă bazată pe un schimb tacit, ea le oferea căldură și o fărâmă de umanitate, ei îi ofereau protecție și o prezență, oricât de neconvențională ar fi fost. Începuse să creadă că, în ciuda a ceea ce erau, găsise o formă de familie, o alianță neașteptată împotriva iernii nemiloase și a singurătății care îi devora sufletul. Nu știa ce avea să aducă viitorul, dar știa că nu mai era singură. Iar pentru Lia asta însemna totul. Această acceptare reciprocă, această armistițiu fragil între specii, era o dovadă a puterii bunătății, capabilă să transcendă chiar și cele mai adânci prăpăstii. Era un echilibru delicat, construit pe încredere și pe nevoia universală de apartenență, un echilibru care avea să fie curând testat de lumea exterioară. Odată cu topirea zăpezii și apariția timidă a primelor flori, un sentiment de neliniște a început să se răspândească în sat. Zvonurile despre prezențe stranite în pădure, despre animale găsite fără sânge și despre umbre care se mișcă prea repede, au ajuns la urechile sătenilor. Inițial au fost doar șoapte, dar pe măsură ce zilele treceau, șoaptele s-au transformat în discuții aprinse, pline de teamă și suspiciune. Elara, care înainte era văzută ca o văduvă sărmană, dar respectată, a început să fie privită cu ochi critici. Bunăstarea ei neașteptată, faptul că iarna nu o mai afectase la fel de mult ca pe ceilalți, a stârnit invidie și bănuieli. Unii spuneau că vânduse sufletul diavolului, alții că găsise o comoară ascunsă, iar alții, mai îndrăzneți, sugerau că era complice cu creaturile din pădure. Bârfele, ca niște șerpi veninoși, au ajuns și la urechile lui Petru, un vânător priceput și respectat, dar și un om crud și suspicios. Petru, care pierduse o capră în pădure, presupusă ucisă de un animal sălbatic, a văzut în zvonurile despre Elara o oportunitate de a se îmbogăți și de a-și demonstra curajul. A început să adune un grup de bărbați, vânători și tăietori de lemne, gata să înfrunte monștri din pădure și să o aducă pe Elara în fața dreptății, sau mai degrabă a propriei lor interpretări a dreptății. În cabana de la marginea pădurii, Elara simțea tensiunea crescândă. Privirile insistente ale vampirilor, liniștea lor neobișnuită, o avertizau asupra pericolului iminent. Știa că secretul lor nu putea fi ascuns la nesfârșit, că lumea exterioară era pe cale să se ciocnească de realitatea lor. Se temea pentru Lia, pentru propria ei viață, dar mai ales pentru soarta creaturilor care îi oferiseră protecție. Știa că, dacă ar fi descoperiți, vampirii ar fi vânați și uciși fără milă. Într-o seară, în timp ce Elara adormea pe Lia, a auzit un zgomot slab. Un foșnet de pași în zăpadă. S-a ridicat încet luând toporul de lângă ușă și s-a uitat pe fereastră. În lumina palidă a lunii a văzut siluetele întunecate ale bărbaților înarmați, apropiindu-se de cabană. Erau conduși de Petru cu un chip hotărât și o torță aprinsă în mână. Vampirii, alertați de zgomot, au apărut din umbră. Ochii lor străluceau intens, iar colțile erau dezgoliți. Bătrânul a făcut un semn, iar ceilalți s-au mișcat cu o viteză uluitoare, ascunzându-se în jurul cabanei, gata să atace. Elara a simțit un fior rece pe șira spinării, dar nu s-a dat înapoi. Știa că trebuie să-i protejeze pe ei și pe Lia. Când bărbații au ajuns în fața cabanei, Petru a strigat: "Ieși, Elara, știm că ești acolo, predă-te și predă-ne creaturile cu care te-ai aliat?" Elara a deschis ușa, ținând toporul strâns în mână. "Nu știu despre ce vorbești, Petru. Plecați de aici și lăsați-mă în pace." "Nu ne mai minți, vrăjitoare! Am văzut urmele lor în pădure. Știm că ascunzi monștri în casa ta." Petru a ridicat torța, gata să dea foc cabanei. În acel moment, vampirii au atacat, s-au mișcat cu o rapiditate incredibilă, dezarmându-i pe bărbați și aruncându-i la pământ. Petru a rămas în picioare, uluit de ceea ce vedea. Vampirii, cu ochii lor roșii și colții ascuțiți, erau creaturi de coșmar, mai puternice și mai rapide decât orice își imaginase. Bătrânul s-a apropiat de Petru cu o privire rece și amenințătoare. "Plecați de aici și nu vă mai întoarceți niciodată. Dacă îndrăzniți să o mai deranjați pe Elara sau pe Lia, veți regreta amarnic." Petru, cuprins de frică, a dat un semn bărbaților să se retragă. Au fugit înapoi spre sat, lăsând în urmă cabana și creaturile întunecate care o protejau. Elara a rămas în prag privind cum bărbații dispăreau în întuneric. Se simțea ușurată, dar și îngrozită. Știa că nu mai putea nega realitatea, că viața ei era acum legată de a vampirilor, că nu mai exista cale de întoarcere. Vampirii se apropiaseră de ea, înconjurați-o cu o atenție protectoare. În ochii lor, Elara a văzut nu doar recunoștință, ci și o loialitate feroce, o promisiune că o vor proteja cu orice preț.
dar a mai văzut și pericolul pe care îl reprezentau pentru alții, pentru lumea din afara cabanei. Era prinsă într-o rețea complicată, o alianță neobișnuită care putea avea consecințe devastatoare. În acea noapte, Elara a înțeles pe deplin că viața ei se schimbase pentru totdeauna. Nu mai era doar o mamă singură luptând pentru supraviețuire. Era parte dintr-o lume întunecată și periculoasă, o lume a vampirilor, o lume care o acceptase și o proteja, dar care o și izola de tot ceea ce cunoscuse vreodată. Viitorul era incert, plin de pericole și de secrete, dar Elara știa că nu mai era singură. Avea o familie neconvențională, dar o familie totuși, și era gata să facă orice pentru a o proteja. Această realizare, în loc să o sperie, i-a dat o putere nouă, o hotărâre neclintită de a înfrunta orice obstacol, de a proteja legătura fragilă dintre ea, Lia și clanul de vampiri. După acea iarnă lungă, echilibrul fragil care se așternuse între Elara, Lia și clanul de vampiri a fost pus la încercare într-un mod cu totul nou și înfricoșător. Zvonurile despre prezențe întunecate în pădure se transformaseră acum în certitudini terifiante. Nu mai era vorba despre lupi sau urși, nici măcar despre bandiți înfometați de jaf. Ceva mult mai vechi, mai calculat și mai malefic își făcuse apariția. Erau semne subtile la început, păsări care cădeau moarte din cer, animale de pradă găsite golite de sânge, într-un mod ce nu semăna cu vânătoarea vampirilor din cabană, care erau mai discreți și mai puțin cruzi în metodele lor. Apoi au început să apară mesaje sculptate în scoarța copacilor, simboluri străvechi pe care Elara nu le înțelegea, dar care stârneau o teroare palpabilă în rândul clanului. Bătrânul, liderul tăcut, devenea tot mai neliniștit. Ochii săi adânci, de obicei plini de o resemnare melancolică, acum ardeau cu o alarmă rece. Vampirii tineri, cei care până atunci își petreceau nopțile vânând sau explorând, acum stăteau de pază, cu simțurile ascuțite la maximum. Aerul din jurul cabanei se îngroșase cu o tensiune aproape electrică, o presimțire de dezastru iminent. Elarisi a înțeles curând că amenințarea nu era doar pentru ei, ci și pentru ea și Lia. Acest nou inamic nu era un vânător de monștri ignorant, ci un rival străvechi al clanului, o altă facțiune de vampiri, mult mai crudă și mai puțin dispusă la coexistență. Se numeau Umbrele Sângelui și erau cunoscuți pentru ferocitatea lor, pentru dorința de a elimina orice alt clan care le-ar fi putut contesta teritoriul sau influența. Descoperiseră ascunzătoarea clanului bătrânului, atrași probabil de energia neobișnuită, căldura umană, pe care Elara o adusese în mijlocul lor. Într-o noapte, tăcerea pădurii a fost sfâșiată de un urlet prelung, un sunet care nu aparținea niciunui animal cunoscut. A fost urmat de o luptă scurtă, brutală, undeva departe, în întuneric. Când zorile au început să se ivească, unul dintre vampirii tineri s-a întors, rănit grav, cu o tăietură adâncă pe piept și o paloare mai pronunțată decât de obicei. Era clar că nu era o rană obișnuită, se vindeca lent, cu dificultate. Vampirii din clanul Elarei erau slăbiți de iarna lungă și de lipsa unei surse de hrană consistente, iar acum, confruntați cu o amenințare atât de puternică, șansele lor păreau sumbre. Elara a simțit cum inima îi îngheață. Nu mai era doar o chestiune de a supraviețui frigului, ci de a supraviețui unei bătălii pentru existență, o bătălie în care ea și Lia erau vulnerabile, simple pionii. Panica n-a început să-i macine sufletul. Cum putea proteja Lia de o asemenea forță? Vampirii, protectorii ei, erau acum ei înșiși în pericol. Dacă ar fi fost învinși, ce s-ar fi întâmplat cu ea și cu fiica ei? Nu mai era doar frica de necunoscut, ci o teamă viscerală, o spaimă paralizantă că tot ce construise legătura ei fragilă cu aceste ființe se va prăbuși, lăsând-o din nou singură și expusă unui sfârșit crud. Nu mai putea suporta gândul de a-și pierde fiica, de a o vedea vulnerabilă în fața unei lumi atât de nemiloase. Trebuia să existe o soluție, o cale de a contracara această amenințare care se apropia ca o umbră gigantică peste cabana lor. Într-o seară după ce Lia adormise, bătrânul a chemat-o pe Elara. Ochii lui adânci, ce păreau să fi văzut nenumărate veacuri de suferință și singurătate, o priveau cu o intensitate nouă, o amestecare de tristețe și o hotărâre de neclintit. Restul clanului era adunat în jurul lor, tăcuți, cu privirile fixate pe Elara, anticipând. Aerul era greu de emoție. Bătrânul a început să vorbească, vocea sa șoptită, dar plină de o autoritate ancestrală. Elara, a spus el, ai adus lumină în întunericul nostru, ai adus căldură într-o existență rece, ne-ai arătat o bunătate pe care nu o mai credeam posibilă. Ai devenit parte din noi, o parte vitală. Elara a ascultat, inima bătându-i să-i spargă pieptul. Dar lumea din afară,
a continuat bătrânul. Nu este la fel de primitoare. Umbrele sângelui sunt o amenințare pe care nu o putem ignora. Sunt mai mulți, mai puternici și nu au nicio milă. Atâta timp cât ești om, ești vulnerabilă. Atâta timp cât ești om, tu și Lia sunteți veriga noastră slabă, ținta lor principală. Ei vor folosi slăbiciunea ta pentru a ne distruge pe toți. Cuvintele lui au lovit-o ca niște pietre. Elara știa că avea dreptate. În ciuda tuturor puterilor lor, vampirii nu puteau fi peste tot în același timp, iar ea, o simplă muritoare, era ușor de răpit, ușor de folosit împotriva lor. Apoi, bătrânul a făcut propunerea. Există o singură cale, a rostit el, iar fiecare cuvânt a rezonat în liniștea cabanei, o singură cale de a te proteja cu adevărat, de a o proteja pe Lia, de a ne asigura că veți rămâne alături de noi, o singură cale de a păstra căldura pe care ne-ai adus-o pentru totdeauna. Îți oferim nemurirea, îți oferim puterea noastră, rezistența noastră, capacitatea de a te apăra pe tine și pe fiica ta de orice rău. Vei deveni una dintre noi pentru totdeauna. Nu vei mai fi niciodată singură, niciodată vulnerabilă. Propunerea a lovit-o pe Elara ca un fulger. Nemurirea, să devină vampir. Cuvintele i-au rămas blocate în gât, iar respirația i s-a oprit, sângele îi pulsa în urechi. Un ec, propunerea bătrânului, rostită cu o solemnitate care părea să reverbereze din adâncurile timpului, a plutit în aerul rece al cabanei, atârnând greu ca un giulgiu de gheață peste inima Elarei. Nemurirea. Cuvântul însuși purta o greutate colosală, o promisiune de eternitate alături de o amenințare de pierdere a tot ceea ce o făcea om. A fost o luptă interioară cum nu mai cunoscuse niciodată, o confruntare brutală între instinctul de conservare și dragostea ei nemărginită pentru Lia. Frica de a deveni o ființă a nopții, un monstru din basmele spuse la gura sobei, se ciocnea violent cu imaginea fiicei sale, palidă și fragilă, amenințată de fiecare iarnă, de fiecare boală, de fiecare pericol pe care viața îl arunca în cale. Nu era doar despre ea, nu mai fusese niciodată. Era despre Lia, despre siguranța ei, despre viitorul ei. Elara a privit în ochii bătrânului acei ochi vechi și adânci care văzuseră atâtea secole. Nu era milă în privirea lui, ci o înțelegere profundă a sacrificiului pe care îl cerea. Era o cale fără întoarcere, o promisiune de putere, dar și de izolare de lumea pe care o cunoștea. Însă ce lume mai avea ea? O lume de singurătate, de muncă asiduă și de teamă constantă. O lume în care fiecare zăpadă aducea amenințarea foametei, în care fiecare tuse a Liei o arunca într-o spirală de disperare. Clanul îi oferise nu doar protecție, ci o formă neașteptată de apartenență, un adăpost de frigul lumii. Și acum îi ofereau cheia spre o existență în care nu ar mai fi fost niciodată neajutorată, o cale de a o proteja pe Lia nu doar pentru câțiva ani, ci pentru totdeauna. Imaginile trecutului i-au fulgerat prin minte, nopțile nedormite lângă patul Liei bolnave, privirile de milă sau de judecată ale sătenilor, greutatea lemnelor cărate prin zăpadă, senzația de gol din stomac. Toate aceste amintiri se topeau acum într-o singură hotărâre. Nu mai voia să fie slabă, nu mai voia să-i fie frică. Pentru Lia ar fi mers până la capătul lumii, ar fi înfruntat orice monstru, iar dacă monstrul trebuia să devină ea însăși, atunci așa să fie. Cu o hotărâre rece, o liniște stranie s-a așternut peste sufletul ei, a inspirat adânc, simțind aerul rece în plămâni pentru ultima dată ca om, și a murmurat un singur cuvânt, un legământ rostit mai mult pentru ea însăși decât pentru cei din jur: accept. Un fior a trecut prin clan. Nu a fost un strigăt de bucurie, ci mai degrabă o undă de resemnare solemnă, o recunoaștere a ceea ce însemna acest pas. Bătrânul a închis ochii preț de o clipă, apoi i-a deschis, privindu-o pe Elara cu o intensitate nouă. A făcut un semn cu mâna, iar ceilalți vampiri s-au retras ușor, lăsându-i pe cei doi singuri în mijlocul cabanei. Liderul o ciră început să vorbească, vocea sa gravă umplând fiecare colț al încăperii, explicând procesul nu ca pe o poveste, ci ca pe o litanie străveche. Transformarea nu este un dar ușor, Elara. Este o renaștere prin durere, o moarte a ceea ce ești pentru a deveni altceva. Simțurile tale vor fi ascuțite dincolo de înțelegerea umană. Vei vedea culori pe care nu le-ai văzut, vei auzi șoapte de la distanțe imposibile. Puterea ta fizică va crește exponențial, vei fi mai rapidă decât vântul, mai puternică decât un urs. Elara t-a ascultat, fiecare cuvânt gravându-se în mintea ei. Dar cu aceste daruri vin și blesteme, a continuat bătrânul. Soarele, odată o sursă de căldură, va deveni un dușman. Lumina lui te va arde, te va slăbi.
Vei fi o creatură a nopții. Inima ta nu va mai bate, sângele nu va mai curge în venele tale, setului de sânge va fi o prezență constantă, o foame eternă. Vei fi nevoită să te hrănești pentru a supraviețui, dar noi te vom ghida. Noi te vom învăța cum să-ți controlezi noua natură, cum să existi în umbre fără să devii un pradă fără minte. Cuvintele lui erau o lamă rece, dar Elara nu a clipit. Era pregătită să plătească prețul. Pregătirile pentru ritual au început imediat, cu o eficiență tăcută, aproape ritualică. Nu era o ceremonie pompoasă, ci una solemnă, încărcată de o energie antică. Clanul a adunat anumite ierburi rare din pădure, pietre cu inscripții vechi, aproape șterse, și o cupă de argint patinată de timp. Bătrânul a explicat că transformarea nu era doar o mușcătură, ci un proces complex, o alchimie a sângelui și a spiritului, un legământ cu forțe străvechi. Fiecare membru al clanului avea un rol, o sarcină specifică, o dovadă a unității lor și a importanței pe care o acordau acestei noi adăugiri. Era un ritual de primire, de acceptare, de renaștere într-o nouă familie. În tot acest timp, Lia, neștiutoare de gravitatea momentului, simțea o schimbare în aer, o tensiune palpabilă, dar care nu o speria. Inocența ei era un scut. Vedea agitația, o simțea pe mama ei mai tăcută, mai introspectivă, dar nu interpreta asta ca pe un semn de rău. Pentru ea, oamenii palizi erau acum o prezență familiară, parte din peisajul cabanei. De multe ori se furișa lângă mama ei, atingându-i mâna cu degetele mici, ca pentru a o asigura că totul va fi bine. Zâmbetul ei pur, nealterat de nicio umbră de frică, era singura ancora a Elarei în lumea pe care era pe cale să o părăsească. Într-o seară înainte de noaptea transformării, Elara a ținut-o pe Lia strâns în brațe, respirându-i mirosul de copil, simțindu-i căldura micuțului corp. "Mama va fi bine, micuța mea," i-a șoptit cu lacrimi în ochi pe care le-a reținut cu greu. "Mama va fi puternică pentru tine." Lia a ridicat ochii mari și albaștri, plini de încredere, și a zâmbit. "Știu, mama, oamenii palizi te vor păzi." Aceste cuvinte simple, rostite cu atâta certitudine, au fost balsam pentru sufletul torturat al Elarei. Era dovada că decizia ei era cea corectă, că dragostea Liei transcende orice formă, orice schimbare. Chiar și cel mai tânăr dintre vampiri, cel cu părul negru ca pana corbului, a observat agitația Elarei. Într-un moment de tăcere, când Lia dormea liniștită, el s-a așezat lângă Elara fără să spună un cuvânt. Doar prezența lui, o tăcere empatică, a fost suficientă. Elara a simțit o conexiune profundă, o înțelegere fără cuvinte. Nu era singură în această călătorie. Avea o familie acum, o familie neconvențională, dar o familie care o acceptase, o protejase și care acum era gata să o primească pe deplin în rândurile ei. Noaptea era aproape, iar cu ea o nouă viață. Elara a privit spre fereastră unde luna plină începea să răsară, aruncând o lumină argintie peste pădurea adormită. Era o noapte a morții și a renașterii, o noapte în care Elara avea să-și schimbe destinul pentru totdeauna. Era pregătită să devină ceea ce trebuia să devină pentru a-și salva fiica, pentru a-și găsi locul. Noaptea transformării a sosit. Luna plină, ca un ochi argintiu pe cerul întunecat, veghea asupra cabanei. În interior, clanul se adunase în jurul Elarei, formând un cerc protector. Fețele lor, de obicei reci și distante, purtau acum o expresie de solemnitate și concentrare. Liderul clanului, cu ochii săi pătrunzători, a început incantația, cuvinte într-o limbă străveche necunoscută, dar care vibrau cu o putere palpabilă. Aerul se încărcase cu o energie electrică, aproape dureroasă. Elara stătea în centrul cercului, îmbrăcată într-o rochie simplă de in, cu părul despletit căzându-i pe umeri. În brațe o ținea pe Lia, care dormea liniștită, inconștientă de drama care se desfășura în jurul ei. Era important ca Lia să fie acolo, aproape de ea, pentru a-i da putere, pentru a-i aminti pentru cine făcea acest sacrificiu. Ritualul a început lent, cu incantații șoptite, cu mișcări precise și controlate. Membrii clanului au început să cânte, o melodie monotonă, dar care creștea treptat în intensitate. Lumânările așezate strategic în jurul cabanei aruncau umbre dansatoare pe pereți, creând o atmosferă ireală, aproape hipnotică. Elara simțea cum energia clanului o învăluie, o pătrunde, pregătind-o pentru transformare. Apoi durerea a început. Nu era o durere fizică obișnuită, ci una care îi sfâșia sufletul, care îi ardea fiecare celulă din corp. Simțea cum o forță străină o invadează, o schimbă, o remodelează. O senzație de arsură îi cuprinsese venele, ca și cum sângele ei era înlocuit cu lavă fierbinte.
Respirația îi devenise greoaie, sacadată și un geamăt i-a scăpat printre buze. Vampirii din clan au reacționat imediat. S-au apropiat mai mult de ea, întinzându-și mâinile spre ea, fără să o atingă. Din palmele lor emana o lumină slabă, albăstruie, care părea să mai aline din durere. Era ca și cum împărțeau cu ea povara transformării, ca și cum o susțineau cu forța lor. Liderul clanului și-a intensificat incantația, iar durerea a crescut și mai mult. Elara simțea cum oasele îi se frâng și se refac, cum mușchii îi se contractă și se relaxează involuntar. Vederea îi se încețoșa, iar sunetele se amestecau într-un haos asurzitor. Era ca și cum moartea însăși o cuprinsese în brațele ei reci. În mijlocul acestei agonii, Elara și-a amintit de Lia. Chipul fiicei ei, inocent și plin de dragoste, i-a apărut în minte ca o rază de lumină într-o beznă totală. Această imagine i-a dat puterea să continue, să reziste, să suporte durerea insuportabilă. Știa că trebuie să treacă prin asta, pentru Lia, pentru viitorul lor. Apoi totul s-a schimbat. Durerea a atins un punct culminant, un vârf absolut, și apoi a început să se retragă. Treptat, senzația de arsură s-a transformat într-un furnicături plăcut, iar vederea i s-a limpezit. Sunetele au redevenit clare, distincte și Elara a simțit o forță nouă, necunoscută, pulsând prin tot corpul. A deschis ochii și a văzut clanul în jurul ei, cu fețele luminate de o satisfacție tăcută. Dar cel mai important, a văzut-o pe Lia, dormind liniștită în brațele ei. A zâmbit și a simțit cum colții se ascuțesc, o senzație ciudată, dar nu înfricoșătoare. Era un vampir acum, una dintre ei. Prima senzație a fost de sete, o sete arzătoare, insuportabilă, dar a știut să o controleze, să o ignore. Nu voia să-i facă răul ei, niciodată. Liderul clanului s-a apropiat de ea și i-a întins o cupă de argint plină cu un lichid roșu închis. "Bea, Elara," i-a spus el cu o voce blândă. "Trebuie să-ți potolești setea. Dar nu te teme, nu vei răni pe nimeni. Vom avea grijă de tine." Elara a luat cupa și a băut. Lichidul era dulce, cald și i-a potolit imediat setea. A simțit cum forța revine în ea, cum simțurile îi se ascuțesc, cum lumea din jurul ei devine mai vibrantă, mai intensă. A privit-o pe Lia și a văzut-o cu o claritate uimitoare. Putea să-i simtă respirația, să-i audă bătăile inimii, să-i perceapă gândurile. Era o conexiune profundă, indestructibilă, care transcendea orice formă, orice natură. Lia s-a trezit și a privit-o pe Elara cu ochii ei mari și albaștri, a zâmbit și a întins mâna spre ea. "Mama," a spus ea cu o voce somnoroasă, "te simți bine?" Elara a zâmbit și a mângâiat-o pe obraz cu o mână delicată. "Da, micuța mea," i-a răspuns ea. Mama se simte mai bine ca niciodată. Și era adevărat. Era un vampir, dar era totuși mama Liei. Și asta era tot ce conta. Acum avea puterea să o protejeze de orice pericol, pentru totdeauna. Nu mai era singură. Avea o familie, un clan și avea o putere infinită, totul datorită dragostei. Dimineața nu a mai venit niciodată la fel pentru Elara. Nu a mai fost o dimineață, ci o continuare a nopții, o eternitate de crepuscul și umbre. Trezirea a fost o renaștere brutală, o explozie de simțuri noi, ascuțite până la durere. Fiecare fir de praf, dansând în raza de lună care pătrundea prin fereastră, era acum o constelație, fiecare șoaptă a vântului un cor, mirosul pământului umed, al pinilor și al sângelui, chiar și al ierbii uscate din cabană, o copleșeau. Vederea ei penetra întunericul cu o claritate uimitoare, iar auzul ei capta bătaia inimii fiecărei creaturi din pădure. Era o ființă nouă, puternică, dar și terifiant de diferită. Prima ei grijă, primul ei gând a fost Lia. S-a ridicat brusc, corpul ei răspunzând cu o agilitate pe care nu o mai cunoscuse niciodată. A traversat camera cu o rapiditate fulgerătoare, oprindu-se lângă patul micuței. Lia dormea liniștită, un înger nevinovat, iar Elara a simțit o undă de dragoste atât de intensă, încât a crezut că inima ei, acum tăcută, va exploda. Nu mai era singură, nu mai era vulnerabilă. Această nouă existență, deși plină de umbre și de o sete străină, îi oferea o putere pe care nu o visase niciodată. Avea acum capacitatea de a o proteja pe Lia de orice pericol, de orice iarnă nemiloasă, de orice amenințare venită din întuneric sau din inimile oamenilor. Era o promisiune tăcută, o jurare sângeroasă. Membrii clanului o priveau cu un amestec de respect și o nouă familiaritate. Ochii lor strălucitori, odinioară plini de o indiferență rece, acum reflectau o formă de acceptare, chiar de afecțiune. Liderul, bătrânul vampir, a venit lângă ea cu o privire solemnă. "Acum ești una dintre noi, Elara," a spus el, vocea sa profundă rezonând în liniștea cabanei. "Ai ales calea cea grea, dar ai ales și libertatea. Liberă de teamă, liberă de slăbiciune.
Și, cel mai important, liberă să-ți protejezi puiul. Elara a simțit o conexiune profundă cu aceste ființe. Nu mai erau străini înfricoșători, ci familia ei. O familie formată din legături de sânge și de loialitate, cimentate de un act de bunătate pură. A atins cu vârful degetelor obrazul moale al Liei, un gest care acum părea mai prețios decât oricând. Dragostea ei pentru Lia era ancora ei, lumina ei călăuzitoare în această nouă lume întunecată. Această dragoste era combustibilul noii sale puteri, scopul ei. Clanul, la rândul său, a început să se schimbe. Căldura și umanitatea pe care Elara le adusese în existența lor rece și solitară, o existență de secole, începuseră să topească straturi de gheață. Nu mai erau doar supraviețuitori ai nopții, ci o comunitate cu un nou centru emoțional. Râsul cristalin al Liei, deși încă uman, a devenit o muzică prețioasă în cabana lor, o amintire constantă a lumii pe care o protejau. Elara a învățat să-și controleze setea, să-și stăpânească noile instincte. Nu a fost ușor. Au fost momente de luptă interioară, de groază față de ceea ce devenise. Dar fiecare privire la Lia, fiecare gest de acceptare din partea clanului, o întărea. A învățat să vâneze alături de ei, să se miște fără zgomot prin pădure, să citească semnele ascunse ale lumii nocturne. Dar, mai important, i-a învățat pe ei, pe vampirii antici, ce înseamnă să ai grijă de cineva într-un mod dezinteresat, să simți căldura unui cămin, să râzi și să plângi, să împărtășești o poveste. Le-a reamintit că chiar și în nemurire există loc pentru compasiune și conexiune. Clanul găsise un nou scop. Nu mai era doar despre supraviețuire, ci despre protejarea acestei mici familii neconvenționale, despre păstrarea unei speranțe, a unei inimi care bătea acum în ritmul Elarei și al Liei. Au devenit gardienii tăcuți ai cabanei, asigurându-se că niciun rău nu se va apropia vreodată de ele. Lia a crescut sub privirele atente ale noii sale familii. Pentru ea, oamenii palizi nu erau monștri, ci unchii și mătușile ei tăcute, protectori misterioși care apăreau și dispăreau cu grație. Nu a simțit niciodată lipsa unui tată, pentru că avea o mamă nemuritoare și un clan întreg care o iubea și o venera. A învățat să le înțeleagă limbajul tăcut, să le simtă prezența chiar și atunci când nu erau vizibili. Cabana, odinioară un loc al singurătății și disperării, devenise un sanctuar, un cămin plin de o căldură neașteptată, o lumină în inima pădurii întunecate. O mamă singură, care a oferit căldură unui clan de vampiri, a primit în schimb nemurirea și o familie. A fost un sacrificiu, dar unul care a adus o împlinire profundă, o redefinire a ceea ce înseamnă să fii uman sau monstru. Dragostea lor a transcens barierele dintre specii, dintre viață și moarte, creând o legătură eternă. Povestea Elarei și a clanului ei este o mărturie a puterii transformatoare a bunătății, a modului în care cele mai neașteptate acte de generozitate pot schimba destine, pot uni lumi și pot crea familii în cele mai improbabile locuri. Este o poveste despre găsirea căminului nu într-un loc, ci în inimile celor care te acceptă necondiționat, indiferent de forma ta. Este o reamintire că dragostea adevărată nu cunoaște limite, nici măcar pe cele ale nemuririi. Dacă această poveste v-a atins sufletul și v-a făcut să reflectați la puterea conexiunii umane sau, în acest caz, non-umane, nu uitați să apăsați butonul de like. Lăsați-ne un comentariu și spuneți-ne ce parte v-a impresionat cel mai mult și ce credeți despre decizia Elarei. Și, bineînțeles, abonați-vă la canalul nostru pentru mai multe povești captivante care vă vor ține cu sufletul la gură. Vă mulțumim că ați fost alături de noi până la finalul acestei călătorii extraordinare. Ne vedem în următorul videoclip.